Și cu ce putem să începem după mega pauza pe care am făcut-o? Lumea este oficial în pandemie. Autoritățile au anunțat măsuri fără precedent. Se întinde de la unul la altul, la altul, la altul. Purtarea măștilor în public reduce riscul de infectare. Să nu uităm că suntem oameni. Măsurile vor fi relaxate. Bă, voi altă treabă n-aveți decât să pălăvrăgiți? Salut! Bună cupiorinilor, eu sunt Andreea Puneanu Prună și în sfârșit ne revedem după pandemie. Și dacă tot am adus vorba, uite ce-am făcut eu în pandemie, în copilaj, să continuăm, zic. Cu ce altceva putem să vă întâmpinăm decât cu noua colecție 2020? Este colorată în albastru, culoarea anului. Cameramanul ăsta a venit fără baterie și să-i dăm drumul direct la model. Vai, aceste cuvinte ne doare. Am luat tipsul. Primul lucru pe care îl fac, am să aplic o culoare de bază și pentru designul ce vreau să-l fac am nevoie de o bază deschisă, așa că am să folosesc alb, Polar Snow. Aplic întâi un strat, pentru că albul este foarte pigmentat, aveți grijă să nu-l aplicați pensulat, pentru că se vor crea acele dâre. Trebuie aplicat în strat subțire, cu pensula cât mai perpendicular pe suprafața unghiei. Ok, am să vin și cu al doilea strat, pentru că în al doilea strat se va uniformiza culoarea. În continuare am să-mi iau un șablon pe care am să-mi așez câteva culori. După ce mi-am pregătit culorile, am să folosesc finish-ul Perfect Matte. Prima dată am să aplic un strat pe tips și mai aplic câteva punctulețe pe culorile ce le-am așezat pe șablon. Și acum magia vine. Asta este o folie de la pile, este folia în care vin ambalate pilele. Am să-mi tai o bucățică și cu colțul am să vin peste culori și am să le îmbin. Finish-ul ce l-am aplicat mai devreme nu l-am polimerizat, deci voi lucra pe el umed. Dacă este nevoie, pot să vin cu o pensulă subțire . În continuare am să mai fac câteva detalii cu gelul color ultra pigmentat negru și voi folosi aceeași pensulă subțire. Nu mă voi opri aici cu detaliile și voi mai face câteva detalii foarte fine cu gelul de pictură alb.
Am să aplic liniuțele albe doar în zonele în care negru este aplicat în cantitate mai mare. Designul meu este gata, tot ce mai rămâne de făcut este să îl sigilez și voi folosi același finish, îl voi aplica în strat mediu. Ca recomandare, înainte de folosirea finishului mat, puteți să agitați foarte bine sticluța. Ca ultim pas, voi fixa finishul cu cleaner și BAM! Marble Effect! Cam asta am avut să vă arăt astăzi, ceva super simplu, super rapid, de efect, în care am folosit culorile din colecția 2020. V-am pupat! Pa, pa! Bine, hai că n-avem baterie. Stinge-o pe aia, pune aici, n-are nici cameră, mai să... În fine, după... Se vede? Mi-a plecat copilul! Acum avem copii, asta e. Bun, hai să lăsăm astea și să facem încheiere. Încheiere, hai la revedere! Oh, tu l-ai, Doamne, m-am spălat și eu pe cap și nu-mi stă părul. Și acum că suntem fashion și așa, să-i dăm drumul, nu? I'd like to love you, love you.